Iranul a atacat Israelul. Aproximativ 300 de drone, rachete balistice și rachete de croazieră au plecat dinspre Iran în noaptea de sâmbătă spre duminică, 13-14 aprilie 2024. Cu o astfel de amenințare multiplă, Israelul nu s-a mai confruntat de la războiul de 6 zile din 1967, 5-10 iunie. Răspunsul pare să fi fost pe măsură. 99% dintre dronele și rachetele trimise au fost doborâte. Dincolo de succesul faimoaselor sisteme de interceptare, praștia lui David și Iron Dome, trebuie să mai fi fost ceva. Au fost implicate avioane de interceptare britanice și americane, franceze și, desigur, interceptori americani. Ceea ce înseamnă că Israelul nu a fost singur. Ar fi putut să fie doar o altă poveste din Orient, dar nu este. Escaladarea loviturilor militare ne implică pe toți. Reacțiile marilor actori politici mondiali n-au întârziat. Purtătoarea de cuvânt a președinției ruse, Zaharova, nu vrea să condamne atacul Iranului în Israel pentru că nici Israelul nu a condamnat atacul Ucrainei în Rusia. America susține Israelul, dar nu dorește acum un război între Israel și Iran pentru că ar înrăutăți perspectivele electorale ale președintelui american Joe Biden. Pe de altă parte, Zelensky, președintele Ucrainei, se întreabă de ce aliații nu reacționează în aceleași coordonate pentru interceptarea rachetelor și dronelor care vin dinspre Rusia și care macină orașele și sistemele energetice ucrainene. China îndeamnă la reținere din partea celor implicați, dar în același timp amenință Taiwanul și pacea din Marea Chinei de Sud. Dar dacă este doar dorința lui Benjamin Netanyahu să-și salveze poziția politică, serios amenințată de lipsa de popularitate în propria țară? Dar dacă Ayatollahul Ali Khamenei al Iranului, în pierdere de imagine pe plan național, trebuie neapărat să alimenteze ura viscerală împotriva unui dușman tradițional doar pentru a ascunde un dezastru economic în care îi se scufundă țara? Dar dacă... Ce jocuri politice se fac și se desfac la nivelul marilor decidenți ai lumii? Erich Hartmann spunea: războiul este un loc în care tinerii care nu se cunosc și nu se urăsc se ucid prin decizii ale unor bătrâni care se cunosc și se urăsc, dar nu se ucid. Lumea stă pe un butoi de pulbere, iar escaladarea războiului ne vizează în mod direct pe toți. Cine sunt cei buni, dar cei răi? Până la urmă, nu există nicio justificare pentru violență, dar purtătorii de cuvânt ai oricărei tabere par să-și justifice la infinit dinamica politicilor lor externe. Da, războaiele lor te afectează. Blocada Mării Roșii ar face ca prețul petrolului să escaladeze. Piețele financiare ar colapsa. Foametea s-ar accentua. Infracționalitatea și așa mare ar exploda. Înarmarea nesăbuită ar fi fără limite, eclipsând programele sociale, iar victime ar fi fără număr, mai ales cele nevinovate. Într-un final, reacții politico-militare neinspirate ar putea culmina cu lovituri nucleare tactice. Dacă ești creștin, ce faci sau ce ar trebui să faci într-un astfel de timp? Cumperi aur? Te muți la munți? Te ascunzi? Faci provizii? Predici sfârșitul lumii? Interesant. Anticipând o astfel de situație, Iisus Hristos oferă direcții care merită luate în serios pentru astfel de timpuri. Pentru a le afla semnificația, cuvintele sale: iată că v-am spus mai dinainte, când veți vedea aceste lucruri, cine citește să înțeleagă, ar trebui urgent înțelese. În acest sens poți urmări top 7 sfaturi biblice pentru creștini în timpuri dificile de război și strâmtorare, un material Opinia Production.